Bună, ce mai faci? Mă bucur să te salut! Astăzi îți voi explica rapid ce este Bancus, banca descentralizată. Suntem o instituție financiară digitală descentralizată care operează cu tehnologie blockchain, oferind soluții orientate spre descentralizare. Scopul nostru este să oferim tuturor persoanelor la nivel internațional posibilitatea de a folosi criptoactive în mod sigur și de încredere prin intermediul unei entități bancare moderne. Suntem o bancă digitală care operează fără frontiere în peste 200 de țări, gândită pentru lumea globală și conectând toate persoanele în cadrul sistemului blockchain. Misiunea noastră este să oferim soluții financiare accesibile și sigure, descentralizate, pentru milioane de persoane din întreaga lume. Iar viziunea noastră este să fim entitatea financiară digitală cu cea mai mare recunoaștere la nivel internațional. Acest lucru face ca Bancus, în prezent, să ajute și să caute soluții acolo unde banca tradițională nu poate oferi aceste beneficii. Și de ce renunță oamenii să mai folosească banca tradițională? Pentru că percep comisioane foarte mari pentru transferuri, nu sunt integrate cu criptomonedele, procesele sunt lente și birocratice, au programe limitate, lipsă de asistență în operațiuni, lipsă de control și confidențialitate pentru utilizatori, dependență de terți pentru validarea operațiunilor, excludere financiară pentru milioane de persoane și foarte multe cerințe stricte pentru deschiderea conturilor. Și aici intervine Bancus, oferind soluții multidinamice, unde, datorită băncii digitale, putem avea comisioane mici, transparente și foarte eficiente prin tehnologia blockchain. Tranzacții instantanee, în doar o secundă poți face un transfer prin Bancus. Portofel multimonedă integrat cu monede fiat și criptomonede într-o singură aplicație. Avem accesibilitate în peste 200 de țări. Suntem o platformă care operează non-stop, 24 de ore din 24, 7 zile din 7, fără întreruperi. Control total asupra fondurilor tale. Cel mai important, entități descentralizate. Suntem complet anonimi și, practic, folosim tehnologia blockchain pentru a garanta securitatea și trasabilitatea activelor. Iar Bancus oferă multiple beneficii, unde tu, doar înregistrându-te cu un simplu e-mail, fără nume de utilizator, fără documente, fără KYC, practic poți face parte din familia Bancus. Suntem o platformă 100% descentralizată. Oferim două tipuri de carduri, card metalic, card din plastic și, de asemenea, la achiziționarea acestora poți obține cardul tău digital, cu care poți face cumpărături în magazine, poți retrage bani de la bancomate sau pe platforme digitale. Reîncărcări cu criptoactive sau cu fiat direct din aplicație, plăți și cumpărături globale, internaționale, transferuri interne fără comisioane. Avem accesibilitate în peste 200 de țări și avem o aplicație intuitivă și sigură pentru toată lumea, indiferent dacă are sau nu cunoștințe tehnice și, practic, Bancus îți permite să intri în această lume digitală. Cum funcționează banii tăi în Bancus? Avem o custodie personală descentralizată, utilizatorul are controlul 100% asupra criptoactivelor din propriul portofel sau din exchange-ul pe care îl folosește, care este Cryptolat. Conversie în fiat. Criptoactivele, în momentul în care sunt convertite în monedă fiat, trec printr-un proces reglementat. Avem licențe active, validare AML, măsuri împotriva spălării banilor și respectăm reglementările internaționale. Operăm ca o fintech internațională cu sediul în Mexic. Oferim posibilitatea de depunere în portofelul Bancus. Utilizatorul își transferă voluntar fondurile în portofelul său din aplicația Bancus, conectată cu Cryptolat, care este exchange-ul ce susține transferurile și reprezintă controlul pe care îl are utilizatorul fără intermediari. Utilizarea fondurilor și a monedei locale este complet descentralizată. Utilizatorul are la dispoziție moneda locală pe cardul său Bancus Visa și poate opera în peste 200 de țări. Comisioanele. Bancus va reține doar un comision de 4% la momentul încărcării cardului, din care 1% se distribuie în cadrul planului Reward Program. Acest program de recomandare a prietenilor conectează, extinde și câștigă împreună cu Bancus. Adică în timp ce tu câștigi bani și cheltuiești, Bancus te recompensează. Planul de compensare este excelent. Avem două tipuri de carduri, dintre care cardul metalic are un cost de $75. Cardul din plastic are un cost de $35, iar livrarea oriunde în lume are un cost suplimentar de $10. În cadrul Bancus putem recomanda persoane, putem avea persoane, să ducem mesajul din om în om. Avem 3 niveluri pentru a genera venituri. La nivelul 1 câștigăm 10%, la nivelul 2 câștigăm 15%, iar nivelul 3 ne generează 10% din comisioanele vânzărilor directe de carduri. Dar de asemenea, suplimentar avem comisioane pentru încărcarea cardului. Este incredibil acest comision, modul în care oamenii folosesc banii zi de zi, iar de fiecare dată când un card este reîncărcat de către utilizator, recompensa de la bancă se distribuie pe 3 niveluri, unde Bancus împarte 1% din acea reîncărcare, distribuită astfel la nivelul 1 0,20 și 80 și 5%, la nivelul 2 0,40 și 3%, iar la nivelul 3 0,20 și 80 și 5%.
Acest lucru garantează venituri reziduale din utilizarea activă a cardului la nivel mondial. Așadar, bun venit în era digitală și a descentralizării, unde recomandarea chiar este răsplătită.